La asta că o să facem noi și directuri și live-uri și că suntem 13.000 pe Facebook pe canal. Mulțumesc că ați dat... Pe Facebook pe canal? Pe YouTube pe canal, Nicu, ce ai pățit? A 10-a dublă nu se poate, îi vine 13, ce dată e azi? 14. Mâine e 15. Deci a fost joi 13 și efectul de bumerang. Da, da, da. Ai văzut ce trofeu a primit Simona Halep la un turneu de ăsta la antipozi? Un bumerang. Ceva de genul, du-te și nu ne lăsa, du-te. Știi bancul ăla stupid cu aborigenul care stătea cu un cucui în frunte și cu un bumerang? Și vine un prieten, un vecin și zice, ce faci? Zice, mi-am luat bumerang nou și vreau să scap de ăsta vechi. Păi ce aruncă-l? Aruncă-l tu. Femeia bumerang, bărbatul bumerang și cafeaua de după. Mulțumesc, Lia, sărumâna, Adrian, Cătălin de la Chicago. Să vă dea Dumnezeu bunătăți și bucurii. Ați donat câte o cafea minim în contul buymeacoffee.com/nicubendea. Să putem demara, să putem intra în subiect, să mulțumesc încă o dată. Suntem 13.000 de fani. Eu am crezut că măcar 30.000 de fani facem de când ne-am apucat în condițiile astea de studio. M-am băgat, mi-am băgat și eu. Un om filmează, un om ține lumina, unul gâdile pe Vlad să râdă. Vaslui, da. Din Vaslui. Da, asta e liber astăzi, n-avem, da. E bine, e bine, ușor, ușor, vorba lui tata Nelson, ne ridicăm. Teste de salivă. Niciun elev nu și-a făcut azi, săptămâna asta, test de salivă în școală. Dar unde să-ți faci test de salivă? În județul Sălaj, minima a fost de 20 de grade. Nu încearcă la minus 20 să-ți faci test de salivă. Poc! Unde e testul de salivă? Nu știu, acum i-am tras un șut. Frig, a fost frig săptămâna asta. Tot timpul la noi, după bobotează, vine frig. Tu nu cred că ai simțit frigul cu trei hanorace pe tine, cu căștile, nu? Ți-a fost frig? Spune. Nu mai am și 3 straturi de grăsime. Mulțumim nutriționistului care se ocupă de Vlad, îi dă Nutreț. Și... no, păi frig, uite, și vedetele, și vedetele au probleme, domnule, cu factura la curent. Dani Hoțil. E unul dintre cei doi băieți, Răzvan și Dani, eu niciodată nu-l deosebesc, dar Dani... O zis că stinge becurile din casă și aprinde câte o lanternă să vadă vecinii din când în când că nu moare. N-a murit. Dar totuși, bă, ăștia vedete, nu-și permite ei lumină. Ei ar trebui să ne trimită lumină. Asta fac și eu acum, stingeți toate becurile în cameră. Eu văd, hai că nu-s Cernobâl să-i radiez, dar un pic de lumină vă trimit. Sau Oana Roman. Oana Roman a zis că plătește dublu, i-a venit dublu factura. Păi mai închide, dragă, ușa la frigider. O fi el mic becu, da, zilnic, zilnic. Azi român mai descurcăresc ca să scape și de fric și de facturi, au ales varianta simplă, au plecat în Mexic. Borcea, 10 zile în Mexic. Borcea, finu Borcea. 10 zile în Mexic. Să vedeți peste 9 luni cum se cațără mexicanii peste zidurile alea din la America. Pac, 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 unul peste altul. Borcea e capabil să facă atâția copii încât să fie din metru în metru la gardul ăla, la graniță, câte o scară umană, că de-aia se duce. Ola amigos, atenție, după 10 zile legați trompele și trimiteți-le în România. Când s-a apropie. Da, bine. Bine, în 10 zile ăștia după aia trebuie să facă 9 maternități. Lia, Adrian, Cătălin, buymeacoffee.com/nicumedia. Mulțumesc frumos. FFP2 ai? Am B2, B-ul am făcut. B-ul, da, A1 vreau pot să și spun. Remorcă, pot să... Nu, te spun eu la Ana, ești fără remorcă. Nici nu, FFP2, mă, m-am dus, noroc că avem un vecin turc care are un butic, un magazin de ăsta mic și am întrebat, FFP2 aveți? Avem, mei, cu cât? 3,50 lei, las-o întrăznet, era un leu, nu lua nimeni. Mască de aia, cum zice tata, cu bot de pâlnie, bot de rață. Și după aia au zis domnul Rafila... Da? Că nu, e bună și masca chirurgicală, nu, să nu fie mască din textile, nici nu mai știi ce să înțelegi. Carantina s-a redus de la 12-15 zile la 5 zile, nu? Nu știu, că eu la carantină... Tu lucrezi de acasă. La cantină mă duc de obicei. La cantină, se vede pe tine. Da, da, da. La sala da. De mese. La sala de mese, acolo te tratezi naturist. Da. Mai o țuiculiță, mai ce-o zis Baba Vanga, treaba ta. Uite-te, de exemplu, în Quebec, în provincia aia, Sosu. Cum mai zice Vaslui, dar de Canada. În provincia, că ea n-au județe ca noi, că nu se voluiască. De-aia au mers Hrușcă cu chitara să-i civilizeze pe canadieni. Vai de
Niagara lor. În provincia Quebec, dacă vrei să bei bere, prima dată duci dovada vaccinului. Deci duci, nu-i normal? Nu-i normal, dar cum să-i constrâng? Și merge lumea la vaccinare. Vedeți, să caută soluții mai neortodoxe, chiar și pentru catolici. Ați văzut că în Viena, la bordel, pac, pac, noi ce facem? Dăm patru mici. Săptămâna asta am vândut 5 doze de Pfizer. 5 milioane de doze de Pfizer am vândut înapoi la nemți. Nu suntem noi deștepți. Că nu mai avem ce exporta, că tot greu l-am exportat în toamnă, acum exportăm siringuțe, mă, ce am ajuns și ce importăm? Deșeuri. Deșeuri, asta, n-ați văzut, că toate granițile, toate vămile spline de tiruri cu deșeuri, mă. Șmecher, astuție, cum zice prietenul, bădiliță, vicleșug. Uite că ai învățat un cuvânt nou la început de an. Bădiliță? Bădiliță. Asta e cuvântul? Ăsta era, știai? Astuție, mă, vicleșug, viclenie, ce frumos sună, astuție, știi? Noi le dăm ceva și UE ne dă plăcuțe suedeze, da? Mumu, Lia, Adrian, Cătălin, mulțumesc pentru cafea, buymeacoffee.com, să ieși cu Bendea. Ziceți, mâine 15 ianuarie, aștept la comentarii câte un vers sau câte un titlu de poezie din Poetul Național. Ziua lui Eminescu, mă! 15 ianuarie. Da, dacă nu în comentariu un vers sau ceva de la... O să pun un Eminescu la cafele. Eminescu pe hârtie de cât e? De 500. Yo. Măi, bun și Eminescu la ceva, dar ia zi tu din scrisoarea a treia, știi ceva? Tu ești Mircea, da, împărat, a venit să mi te închin. Frumos, frumos. Pe lângă, cum era aia, pe lângă plopii fără soț, fără chiloți, adesea am trecut cu chiloți. Mă cunoșteau vecinii toți fără chiloți. Tu nu m-ai cunoscut cu chiloți. Folclor adaptat, da? Nu se poate să nu știți măcar un vers din Mihai Eminescu. Să acceptă și versuri din poetul actual Dedeman. Viața este efemeră, cumpărăți o betonieră. Că mi-e tare drag de ea, mulțumesc pentru cafea. Dar de ce ești îmbrăcat așa? Economie. La căldură, la asta, tu ce crezi? Că nu iau eu din priză ce avem aici? Prea multă lumină. Prea multă lumină. Ioi! A? Ești mai brunet acum, da. Merge și așa. Lumea oricum mă recunoaște, mă, după voce. Da, ești... Hmm? Ești văzut bine. Ești așa mai ca Cabral? Mai ca Cabral. Stingeți și voi acum internetul, nu mai stați. Mai încolo vă uitați când mai postez ceva pe Facebook, nu tot timpul, că vine factura. No, și stângeți și becul de pe hol. Și astea mici, știi cât consumă bateriile. Nicu Bende a fost pentru voi. Nimă ce aură. Sfântul Nicolae. Din an în an sosește mereu.